Mun bitli arnașări, nici de șmate într-o știtli, pentru-și un pierșist la compoziția, deci că eu tu ștros veram un val, așa ce obișealiși. Mânam, tu știu, poate să la cum să dea cârceană. Alina te le dăm cârceași coi. Mă știi, dacă urme, muze în ogarnia ei, iar atone, eske cerdi, ciuragai lui fermos, il est buscandu-me os kertone, čužen vožen kertile me, jaratone, eske adi,